Dopo Francia e Inghilterra 1984 facciamo un salto di un decennio indietro e arriviamo a Romania 1974, vacanza dal 3 di agosto al 15 di agosto, Angelo, Angela, Ignazio, Mariana, Pierino e Ruxandra, le città più importanti che abbiamo visto: Târgoviște, Bucarest ovviamente, Laco Roșu, il monastero di Agapia, Falticeni, Iași, Galati, o Galassi, com'era Ignazio? Galassi? Galassi, Crișan, quindi praticamente il delta del Danubio, ritorno a Târgoviște e ritorno ad Azzate. Anche in questo caso abbiamo fatto più di 3000 km e il commento musicale per la colonna sonora della Romania la lasciamo a Frank Liszt con concerto per pianoforte orchestra in B bemolle maggiore numero 1. Buon divertimento. La stână că e doră, la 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 la. De turma mare de oia, la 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 la. De ciobanul de la neie, la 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 la. Hai, hai, să mă soiele și câine, la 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 la. Hai, hai, pe supraznă două sustâni, la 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 la. Dragă stâna și plaiul, la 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 la. Pentru mine acolo-i raiul, la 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 la. Să duc neie la izvoare, la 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 la. Mai la deal pe lăsătoare, la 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 la. Hai, hai, să adun laptele în ciupără, la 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 la. Hai, hai, și să storc cașul de zără, la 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 la. Pe la noi vara la stână, la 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 la. Viața-i dulce, brânza-i bună, la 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 la. Curge lapte lângă liată, la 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 la. Fierbe balmoșul pe vatră, la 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 la. Hai, hai, că așa-i vara sus la munte, la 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 la. Hai, hai, cu cioban și cu oi multe, la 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 la. Munte înalt, munte de chiatră, la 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 la. Lasă-l pe patia să treacă, la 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 la. Pe cărări bătătorite, la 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 la. Numai de cioban știute, la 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 la. Hai, hai, pe sun negri, pe sunore, la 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 la. Hai, hai, sus la iezăr, la izvor, la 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 la. Hai, hai, că-i stă bine multe lui, la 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 la. Hai, hai, cu badea și turma lui, la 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 la. La stână că e doră, la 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 la.
de turma mare de oia, la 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 la, de ciobanul de la Nieia, la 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 la. Hai, hai, să mă soile și câini, la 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 la. Hai, hai, pe supra-ți două sustâni, la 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 la. Mi dragă stâna și plaiul, la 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 la, pentru mine acolo-i raiul, la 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 la. Să duc în ei la izvoare, la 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 la, mai la deal pe lăsătoare, la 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 la. Hai, hai, să adun laptele în ciupără, la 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 la. Hai, hai, și să storc cașul de zără, la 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 la. Pe la noi vara la stână, la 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 la, viața-i dulce, brânza-i bună, la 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 la. Curge lapte lângă liatră, la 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 la, fierbe balmoșul pe vatră, la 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 la. Hai, hai, că așa-i vara sus la munte, la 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 la. Hai, hai, cu cioban și cu oi multe, la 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 la. Munte înalt, munte de chiatră, la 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 la, lasă-l pe patia să treacă, la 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 la. Pe cărări bătătorite, la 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 la, numai de cioban știute, la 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 la. Hai, hai, pe sun negri, pe sunore, la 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 la. Hai, hai, sus la iezăr, la izvoră, la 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 la. Hai, hai, că-i stă bine muntelui, la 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 la. Hai, hai, cu badia și turma lui, la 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 la.
La stână căi doră, la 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 la. De turma mare de oia, la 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 la. De ciobanul de la neie, la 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 la. Hai, hai, să mă soiele și câine, la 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 la. Hai, hai, pe supraznă două sustâni, la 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 la. Dragă stâna și plaiul, la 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 la. Pentru mine acolo-i raiul, la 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 la. Să duc în ei la izvoare, la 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 la. Mai la deal pe lăsătoare, la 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 la. Hai, hai, să adun laptele în ciupără, la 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 la. Hai, hai,
și să storcă și de zără, la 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 la. Pe la noi vara la stână, la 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 la, viața-i dulce, brânza-i bună, la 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 la. Curge lapte lângă liată, la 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 la, fierbe balmoșul pe vatră, la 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 la. Hai, hai, că așa-i vara sus la munte, la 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 la. Hai, hai, cu ciopan și cu oi multe, la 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 la. Munte înalt, munte de chiatră, la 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 la, lasă-l pe patia să treacă, la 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 la. Pe cărări bătătorite, la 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 la, numai de cioban știute, la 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 la. Hai, hai, pe sun negri, pe sunore, la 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 la. Hai, hai, sus la iezer, la izvoră, la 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 la. Hai, hai, că-i stă bine muntelui, la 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 la. Hai, hai, cu badia și turma lui, la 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 la. La stână că-i doră, la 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 la, de turma mare de oia, la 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 la, de ciobanul de la neie, la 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 la. Hai, hai, să mă zoile și câini, la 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 la. Hai, hai, pe supra-ți două sustâni, la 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 la. Dragă stâna și plaiul, la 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 la, pentru mine acolo-i raiul, la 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 la. Să duc în ei la izvoare, la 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 la, mai la deal pe lăsătoare, la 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 la. Hai, hai, să adun laptele în ciupără, la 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 la. Hai, hai, și să storcă și de zără, la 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 la. Pe la noi vara la stână, la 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 la, viața-i dulce, brânza-i bună, la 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 la. Curge lapte lângă liată, la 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 la, fierbe balmoșul pe vatră, la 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 la. Hai, hai, că așa-i vara sus la munte, la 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 la. Hai, hai, cu ciopan și cu oi multe, la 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 la. Munte înalt, munte de chiatră, la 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 la, lasă-l pe patia să treacă, la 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 la. Pe cărări bătătorite, la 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 la, numai de cioban știute, la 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 la. Hai, hai, pe sun negri, pe sunore, la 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 la. Hai, hai, sus la ei.